Bună ziua, mă numesc Andrei Simion, sunt fondatorul Alta Terapia, iar astăzi am să vă vorbesc despre modalități prin care putem evita formarea ghebei, cocoașei. Gheba sau cocoașa, așa cum este ea cunoscută în limbajul popular, reprezintă o patologie a coloanei, tradusă prin arcuirea coloanei toracice. Pentru a evita instalarea cifozei, am pregătit un set de exerciții, raportându-mă la nivelul articulației scapulo-humerale, respectiv coxofemorale. Veți observa deseori persoane suferind de cifoză într-un stadiu avansat, adoptând o postură de genul acesteia. Rotația internă exagerată a articulației scapulo-humerale, urmată evident de rotația internă exagerată a articulației coxofemorale, generează pe lângă redori tensiuni în zona adiacentă articulațiilor și această patologie numită cifoză. În cele ce urmează, voi prezenta un set de 3 exerciții menite să mențină postura corectă și să evite instalarea cifozei. Primul exercițiu, extensia segmentului cervical cu aducția omoplaților. Al doilea exercițiu, circumducția articulației scapulo-humerale pe rotația externă a umărului. Recomandarea Alta Terapia în circumducția articulației scapulo-humerale cu rotația externă a umărului este ca palma să fie în pronație, efectuăm flexia umărului, urmată de rotație externă a umărului, ajungând cu palma în supinație. Revenim și repetăm mișcarea. Rotația externă a articulației coxofemorale. Efectuez flexia genunchiului, urmată de flexia șoldului, mă ajut la interior de palmă și rotesc extern șoldul, pășind în spate. Este, dacă vreți, o mișcare similară celei din balet, în care încercăm să reposturăm articulația coxofemorală în rotație externă. Și nu mișcarea din artele marțiale care presupune lovirea adversarului aflat în spate. Pentru că în această mișcare din artele marțiale, șoldul rămâne blocat pe rotație internă. Și nu vreau acest lucru. Doresc rotație externă a șoldului. Care este scopul acestor exerciții? Este acela de a mobiliza articulația coxofemorală scapulo-humerală și de asemenea de a mobiliza segmentul cervical.